mulți și mulți ani trecuți în stihii, lângă mare, într-un regat, trăia o copilă ce poate o veți ști, cu numele Annabel Lee, ce n-avea în gând decât ai fi dat să o iubesc, să mă poată iubi. Eram un copil, copilă și ea, lângă mare, într-un regat. Dar iubirea, mai mult ca iubire era pentru mine și Annabel Lee, chiar serafii din ceruri în zbor aripat ne-ar fi putut pismui. Și poate de aceea, în vremi de altădat, lângă mare, într-un regat, din nouri un vânt s-a pornit înghețând pe frumoasa mea Annabel Lee. Și rudele-i nobile s-au arătat să-mi o ia, să o ducă de-aci, să o închidă în sepulcrul cel întunecat, lângă mare, într-un regat. Îngerii n-au fost ferice nici când ca noi, pismuindu-ne vii, da, și de aceea, cum toți par a ști, lângă mare, într-un regat, vântul din noaptea cu nouri porni înghețând, ucigându-mi pe Annabel Lee. Dar iubirea, mai mult ca iubire era pentru noi, mai mult cât ar ști alții mai vârznici și mai învățați, și nici îngeri în ceruri de sus aripați și nici demonii jos sub amării stihii, sufletul nu-mi vor desprinde vreodată de-al frumoasei Annabel Lee. Fiindcă luna nu pasă fără în vise să-mi țeasă pe frumoasa mea Annabel Lee, și nici stele se aprind fără ochii sclipind ai frumoasei Annabel Lee, astfel oricât de lungă noaptea stau lângă draga mea, draga mea, viața-mi mireasă în sepulcrul de lângă al mărilor grind, în mormântul la mare avuind.